ce faci? Te temi de mine? Vai, prost ești. Așa. Nu, mai fă niște jumbușlucuri, ceva, nu? Nu, ce... Da. Tu. Nu, că soai. Hai, mă. Hai. Da, mă, dronga la ce stă la perete. Că nu vrei, mă? Ia, dar spitize tot. Da, păi, e Ca la... până ori... E la o muțălucă până... Hai, mă. Da, așa. Nu, lasă-vă, vă ajunge, sunteți vedete deja. Hai, mă. Așa, până la telefon, mă. Stai. Păi. Poftă bună. Hai aici. Tot tu, păi nici tu nu știi ce vrei să faci. Dar bine, șelbele astea. Săpăitule. Nu mă, că ăsta de plastic, nu-i bun de mâncare, dar eu știu. Nu lasă că mai dau hârde. Mâncă că te trebuie de astea și te nu se duc. Bă, rog, să așteaptă, tu l-ai 30. Na. Nu, na. Săpăitule. Nu, bine. Aoleu, mâncă ca porcul. Obraznic, nici tu la el. Bă, da, du-te uite acolo. Așa la măță. Așa. Uite, a fugit, mă. No, uite, hai. La pui nu. Aici, uite, da. Nu, bine. No. Este tot sculat, dar dacă... Păi dacă nu mă vede, nu văd nici eu pe ei. E de așa cum mânca multă și de la ăla. Uite acolo, bă. Măi, acolo! Da, nu. Ești prost?